Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vin la voi cu o rețetă de taci și înghite sau mămăligă în straturi, cum vreți voi să-i spuneți. Însă de această dată vă prezint rețeta noastră favorită, căci noi o facem puțin mai diferit ca cea tradițională, să zic așa. Așa că, fără să o mai lungesc, haideți să vedem cum am făcut-o. Am început prin a pune la fiert 1,5 litru de apă împreună cu un praf de sare și între timp am adăugat și într-o tigaie 200 de grame de bacon împreună cu 150 de grame de cârnați afumați și l-am lăsat la foc mic până când acesta a devenit crocant, amestecând din când în când pentru a nu se prinde. Iar când apa a început să fiarbă, am adăugat 300 de grame de mălai de porumb și am amestecat continuu, lăsând cratița la foc mic pentru aproximativ 5 minute, până când mălaiul s-a fiert și s-a îngroșat. Iar mai apoi am trecut la asamblat. Am adăugat un strat generos într-o tavă de iena, pe care l-am netezit ușor. Mai apoi am adăugat un strat de telemea împreună cu cașcaval. Nouă ne place această combinație mai mult. Apoi încă un strat de afumătură, încercând să îl împart cât de cât egal. Încă un strat de mămăligă și am încercat să-l netezez cu grijă deasupra celorlaltor două straturi și am realizat că totuși a fost cam prea generos primul strat de mămăligă, însă a fost ok și așa. Apoi am trecut la încă un strat de telemea și de cașcaval, păstrând puțin cașcaval și telemea pentru a pune deasupra. La fel am procedat și cu afumătura. Am mai adăugat încă un strat, păstrând câteva bucățele pe deasupra, pentru un mic decor, desigur. Iar la final am adăugat mămăliga ce mi-a rămas, încercând să o netezez cât de mult posibil deasupra, fără a perturba prea mult straturile de din jos. La final am adăugat afumătura ce mi-a mai rămas, doar câteva bucățele aici-colo, pentru a da un alt fel de aspect acestei mămăligi în straturi. Iar apoi am adăugat și restul de cașcaval și de telemea. Iar apoi, desigur, am dat tava la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 5-10 minute, doar cât să se topească cașcavalul și brânza. Dacă v-a fost pe plac și de folos această rețetă, nu ezitați să-mi lăsați un like, ca să se răspândească la mai multe persoane. Iar dacă doriți să vedeți mai multe rețete de ale mele, nu ezitați să vă abonați și să apăsați pe acel mic clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă. Pe data viitoare!